Bun, la acest vlog vreau să facem un șir indian și să jucăm leapșa pe pumni. O să avem pe Andrei Bordeanu, pe Mihai Frizerul meu, pe Mihai Iorga, pe Mihai băiatul mai mare cu Mihai, pe Claudiu, pe Călin Petrișor și pe Tony asistent. Da, exact, asistent, hai, arată-le cum o să dea oamenii, dar încet. Bun, ei o să stea într-un șir indian format pe random URG, Adică așa. aici, și fiecare o să dea leapșa de pumn în burtă la celălalt. Gen. Cel care zice că nu mai poate iese din schemă. O să rămână doar un singur câștigător aici. Luptător fiind Iorga cu Petrișor, ei o să dea la jumătate de cât ar da într-o forță normală și au voie să privească cât de tare doresc ceilalți participanți pumni în burtă. Da? Hai să facem random URG. Asta depinde și de norocul pe care îl aveți. Ia uite. mai mulți, Mihai. Numărul 1, numărul 2, numărul 3, numărul 4, numărul 5. Stai mă că nu m-am pus bine. Ascultă. Lovește. Vrei să stea întors? Nu, trebuie să stea cu fața la mine. Hai. simplu cu Și tu fața poți și eu dau să așa? te întorci. Ha, serios? Da, hai. Hai să începem ușor. Ei, dă puțin mai tare. Hai. Începeți să vă încălziți. Hai. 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 Uite să... Nu, cum... Hai. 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 Ce mă, cum le dă? Nu dă mai tare să termină mai repede, că ne întinde prea mult. Dai și fugi. Mamă, ce făcut alea rele? Hai că a mers. E primul, e bun. Lasă mâinile, Claudiu, ți Oh, a dus! Mai jos puțin. Hai, a fost complex. Hai. Auzi? Lasă-o și tu mai pe aici, că aici nu mai pot. Jos, nu? Da. Hai. Hai, mai jos, sub centură. Bine? E mai bine. Aoleu, dar dă și ăsta tare și ăsta. Am nu, ține mâinile sus! Mamă! Hai mă, dați mai tare grupul Vesel aici! Hai mă! Haide! Fii atent că mă scoate! Pupa aici, nu zic de două ori. Hai! A început tare! Mâinile sus! brațele sus. Pe brațele sus, Claudiu! A, te-ai iertat, mai e o șansă. Mamă, ce duce, Andreiu? Ne mai tare, mă, că duce. Oh! Avea unele! Merge cu al treilea braț? Nu. Mamă, ce abdomen tare! Oh, este o. Hai că începe să-mi placă, ești. Mai jos, mai jos, mai jos, mai jos. Oho. A fost bine, a fost bine. Mamă. Mamă, te iubesc. Deci dacă mor, ia Anise să știi că nu-ți dați frizeria, fătu-ți pe mor. Băi, ce faceți, mă? Sunteți prieteni? Aaaa. Dar plexul meu s-a dus pe... Mă! V-a dat drumul la răie! Plex! Hai, tata, dă o frățitare! Te dau mai tare, nu? Direct în plex mi-a dat seama rău. Bagă-și-o! Tot banii rele, ești bun? Te mai jos un pic.
Eu nu pot să dau mai tare, frate, mă ia și aici nebun să mor. Ai, încă o dată. Dar să nu Păi, întorc? stai întors. Stai întors, în fața la mine. Hai. Mă, uite ce-a rezistat Porteanu, ești nebun. Merge, dar nu pot să dau mai tare data ți-a aici, nu lasă. Bagă și-l de mă. Hai mă, dă-i tare. Dă-o, frate. Nu pot, frate, Dă-o, tare, ești frate. nebun. Dă-o, mă, tare. Pot, bă? Nu pot, vezi? La durul. S-a simțit. Bă, tu și cu luptele, nu? Hai că m-ați prins pe o resaură culturistă, ești nebun. Bă, dar vezi că ești bine, ești între ultimii. Aici, nu? Aici, nu? Crezi, mă? Fă-ți treaba. Hai că duce al meu. Băi, ce-a dus Porteanu? Merge cu ceva flexibil aici? Oh, neveu. Bă, te-a aruncat în spate. Te-a aruncat în spate. S-a aruncat. În piept. Da, dată și pe piept, dar te ești aruncat. Se aruncă mereu, e hoi. Da, iar ai dat un flex. Păi ce mă, că n-ai simțit? Prins-o. Îl ia în brațe, Bă, mă! ce ești de bun? Ce mă rupe? M-a durut mâna aici de bun. Hai că asta mă nenorocește. Dă drumul măcar. Mă băt, bă! Nu cred să mor eu. Bă! Și eu fac. Ce faci, mă? Băi, alo, sus! Hai, dă-i! Nu mai vreau, gata, ești bun. Renunți? Da, câștigat. Mă bune, nu mai. Câștigătorul Bravo, Karim tată. Petrișor. Bă, bravo și ție, bravo și ție, campionului tată. cer. La fiare ce Ești vrei, nebun. n-am Da. ce face. Hai să facem o poză de aia frumoasă. Cum se face? Ia, face sound de sau- acolo, zi. În gardă, în gardă. Gardă? Invers. Așa? Nu așa, hai așa. Așa? Am că e prea mare. Uite, bă, nu, hai. Fă outro. Vă mulțumim că ați urmărit acest vlog. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share și să-i dați mare follow lui Zmără. La toți băieții de aici pe Instagram. Vă pup! Ciao!